Știi ce trebuie să faci când rămâi fără baterie la mașină în Australia? Întreb și eu pentru un prieten. Așadar, ce faci când rămâi fără baterie la mașină în Australia? Păi, după ce epuizezi toți sfinții și îți dai seama că n-avem chiar așa mulți, cauți pe Google cel mai apropiat Bunnings ca să poți să-ți cumperi niște cabluri și să te întorci la mașină cu ele și eventual să te rogi să te ajute cineva să-ți dea niște curent. După ce bați drumul până la Bunnings și vezi că e închis, cred că e singurul Bunnings închis din Australia, apelezi la varianta 2, un magazin se numește Super Cheap. Norocul meu a fost că a fost doar la 400 de metri distanță de Bunnings, am fost acolo și am găsit cablurile. Cum am reușit să rămân fără baterie? Păi am stat în parcare la KFC 40 de minute cu farurile aprinse și motorul oprit. Zice aici că trebuie să folosesc o monedă ca să desfac șurubelele astea. Problema e că eu n-am nicio monedă în mașină. E bun și abonamentul la sală la ceva. Am reușit să pornesc mașina într-un final, m-a ajutat un băiat. Norocul meu a fost că am rămas fără baterie în parcare la KFC. Și imediat cum a văzut cu cablurile pe lângă mașină, m-a întrebat care e treaba, ce s-a întâmplat. I-am zis că am rămas fără baterie și a tras mașina lângă a mea. Faza amuzantă era că am ridicat capota la mașina lui și nu găsea bateria. Habar n-avea și el unde e bateria lui. Să realizăm după aia că era în portbagaj. A tras cu spatele, am conectat mașinile și imediat a pornit.